Așa, azi vom schimba la Golful ăsta discurile de frână, plăcuțele de frână, față-spate și arcurile de pe spate. Mecanicul șef, eu. Ia să vedem. E asigurată, e asigurată. Ia de domnule, dumneata roata. Inclusiv etrierul pe partea dreaptă, că s-a blocat pistonașul. L-am mai reparat odată, tot cu ajutor de mecanic. Tot cu domnul Nicușor. Așa, puiule. Hai să punem pauză. Așa. Etrierul ăsta e blocat. Plăcuțe. Aleluia, disc. Bă, da, discul. Ai terminat și ăsta, e ovalizat. Are tot felul de... Dăm jos tot. Să trecem la treabă.